Ia uite, ia ce e. Ce pâine? Hai, tată, uite-te acolo. Mami, ia uite, mami, ia uite. Da, hai să dăm. Ia uite ce are fata aici. Ce are fata aici? Ia uite ce aici, mami. Ia uite, hai să dăm. Hai, ce e fata? Ia uite, mama, ia uite ce are fata mea aici. Ia uite, mama, ia uite. Ia fata de acolo. Ia mai vede. Ia, mama, e ea. Ia fata, mama, e. Haide, mama, e ea. Nu pâinea, mama, e. Ia. Quem é tu? Keile. Ia, mamãe. Mă interfonul. Ia fetiță, ia de acolo, Lari, ia. Ia și banii, Lari, ca să fie sacul Hai. E prea multă lume, Lari. Da. Și ia fata, hai să luăm. Mai târziu, Lari. Vrei jucăm? Hai să ne jucăm, hai să vedem. E foame? E foame. Ia, de obicei pune mâna pe toate, de astăzi. E de la Lari. Lăsați-mi place, lăsați-mi place. E o fată cu mâncatul. Așa, ia ceasul. E faci ceasul micară. Hai. Ia verde, mă. Ce vezi verde, poate. Ia de acolo, ia. Ia de aici, ia de aici. Ia de aici, fetiță. Ia la, ia da. Nu să vedem. Până am eu pe la bani. Ia de acolo. Ia fetiță, ia da, ia. Hai, că nu se ia ăla. Dar nu bani, oricum. A luat banii. Hai, are treabă. Hai, trebuie să luăm bani. Hai, mama. Ia, mama, e de una așa, ia de acolo. Eu dacă mă știam pe masă... Hai, Lari, ia de acolo, fată. Dacă îți sărabi. Hai, de nu ne pică. Dai mie? Așa. Așa. Bravo! Ia de acolo, Lari, ia de acolo. Hai, mă ia de acolo, fată. Așa, fată, și pixul. Te mai gândești? Hai, dă-mi Hai, mai lași ca un film. Hai, dă-mi mie, te rog. Hai, mami, hai. Gata. Gata. A luat ce era mai important. Bravo, fată. Ia te cheia de acolo. Bravo, mamaie. Și mai Hai luat un pic mai mult. Așa, fetiță. Așa, da, așa. De ce nu pui să aici așa? Să gust și eu să nu zic că m-am luat de la fată. Este foarte foame, băi, da. Ia și puțin de aia. Ia puțin, gustă. Gustă. Ia, să gustă, că e bine. Ce mama, de
să mănâncă... Nu e un om, vorba la mine, la ce te faci? Ai servit la parte, eu face, doamne, doamne. Ia, vezi ce-ți faci, hai! Hai, stai-o! Uită-te la nas! Și mama, te-a ținut mama mea.